Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Excepțional, 10 de cămile, 10 au fost excluse de la un concurs de frumusețe din Arabia Saudită din cauza că erau prea botoxate. Nu e cu Habibi, trebuia să fie. Autoritățile au decis să intervină din cauza procedurilor excesive de înfrumusețare prin care trecuseră concurentele. Astfel, în concurs au fost înscrise cămile cu boturile botoxate, cămile operate la nas, cămile cu facelift-uri pentru întinderea ridurilor, cu inserții pentru mărirea anumitor părți ale corpului. Domnul ăla cu coșele. Da, ce părți? Părțile care sunt sexy pentru domnii saudiți. Ce cocoșe sexy. Inspectorii spun că au folosit tehnologie ultramodernă pentru a identifica cămilele botoxate. Stai puțin, nu e o glumă. Eu am crezut că e o glumă până aici. Nu e nicio glumă, e serios. Deci s-au dus și au identificat cămilele botoxate, operate, faceliftate, tot. Păi, era concurs de cămile sau de rață? Bot de rață. Da, bot de rață. Cămile cu bot de rață, da. Dar asta nu-mi dau seama, așa, au identificat de echipament, de tehnologie, adică și-au pus ochelari de vedere, nu? Adică da, da. Se vede, mă, e evident când o cămilă este botoxată, na? E clar. De unde știi? De unde știi? Păi uite-te și tu la televizor, n-ai văzut câte cămile botoxate sunt? E plin de cămile botoxate, eu spun, e ceva. Au diverse cocoașe pe ele, e... Da. Cămilele s-au jurat că ele nu sunt operate. Știi că așa se întâmplă, vezi o cămilă botoxată, da, cu cocoașe, cu întinsă la față, cu tot cu... La fața e de cămilă, evident. Și când vine reporterul și intervievează Camila, Camila face blululul, nu. Nu poate, ea nu mai poate să zâmbească, nu mai poate să facă să zâmbească. Mai rău e când o vezi pe Instagram și pe urmă te întâlnești cu ea în parc. Și zice, spune, nu e adevărat, nu pun filtre aici, nu m-am operat, doar am un stil de viață sănătos. Mănânc numai pătrunjel, numai astea și asta mă întinerește, știi? Faptul că am regimul de viață și practic mi-au crescut buzile. Înțelege? Bun. Premiile concursului de frumusețe pentru cămile, 66 de milioane de dolari. Doamne, maica, deci aș vrea pentru toate probleme. Cămilele care sunt pe recepție sau pentru cei care cunosc cămile botoxate în această țară, să le transmită, acolo sunt banii fetelor. Aici e mărunțiș, o roabă de șampania. Banii adevărați pentru botox în Arabia Saudită. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.